Salut și bine v-am găsit la episodul ăsta din Car Parking. Este primul meu episod, vlog, ca să-i spun așa. Nu știu când o să apară video-ul acesta. Eu filmez acum sâmbătă. Este sâmbătă acum când filmez. Eu cred că mâine cel mai puțin o să apară. Și da, haideți să vedem ce mai avem pe aici. Nu știu dacă știți, dar n-aveți de unde să știți. Eu am toate mașinile din Car Parking. Nu este un Car Parking cu hack, este făcut de mine. După cum puteți, ăla acolo, bănuții aia K, ne scrie că sunt făcuți de mine. Și astăzi o să facem o mașină crom. Dacă o să reușesc. Dar cred că da. Nu știu. Nu exact crom. O să facem X6-le, dar vreau să-i pun număr de matriculare. Dar nu pe asta, mă. 6-le așa. După cum puteți vedea, am pus și eu așa la limerară. Unde este așa. Da, sunt din Galați și mă cheamă Andrei. Da, na, ce pot să vă spun. Haideți acum ca să îl facem. Să arate cât mai blanau. Acum să-i punem. Da, vă întrebați dacă vreți să vă arăt cum se pune un număr de matriculare. Nu o să mă întrebați niciodată să nu mă întrebați că vă arăt acum aici. Și nu. Poate o să punem pătratul ăsta. Acum mai punem încă unul, albastru. Așa. Locură să vă spun eu, să fie cât mai ok, știți? Punem aici la fix. Pic mai mic, un pic mai mic, mă. Mai mic, atât. Și aici. Bun. Stați un pic. Să-l punem. Calma, dacă tot îl punem. Vedem dacă e ok. Da, e ok. Se vede bine din ambele părți. Și acum, prima dată, intrăm aici. Dăm pe spațiul ăsta ca să scriem mare. Scriem aici RO. Toate mașinile din România are numărul acesta aici. Și o să-l punem și noi. Numărul. Cuvântul ăsta, ca să-i spun așa, număr. Gata. Și acum să scriem numele. Stați un pic, să mai treculăm acum. Punem 14, de ce nu? Și acum să punem așa, 1, 2, de la Andrei. Așa. Bun. Haide. Ce ai? Uităm așa. Gata, bă, fraților, cum puteți vedea, am făcut și numărul de matriculare. Și, na, acum haideți să vedem dacă mai trebuie făcut ceva la el, nu? Să-l punem sport, așa să fie mai sportivă. Mie îmi place mașinile sportive. Nu știu cum o să vă zic eu. Da, uitați așa un pic înaltă, frumoasă, avem multe motori în ea, toate astea, în afară de astea, naiba să le iei. Așa.
Da, na, ce pot să zic? Trebuie să-i scot acum X6-urile astea, care scrie pe ele X6, ca să arate mai bestial, nu? Zic. Hai că am făcut cel mai corect, ești nebun. Iar de să... Nu, asta nu. Asta da. Da. Bun. Mai avem două aici. Și ăsta de sus care nu-l șterg. Și din greșeală am apăsat și am șters roul ăla. Dar nu contează că îl punem înapoi imediat. Nu durează mult. A, da, și se puneți pe bold. Neapărat ca să vă iasă vreo ceva. Altfel nu vă iese nimic. Uitați. Deci, absolut nimic nu mese, după cum puteți observa și voi. Cum trebuie, da, trebuie să mă chinui iar să-l pun. Pentru că nu merge. Și acum o să mă întrebați toți, de ce nu merge, de ce nu așa? Bă, fraților, credeți-mă, nu mai vrea să mai meargă, după cum puteți vedea. Și facem niște hack-uri de astea, așa ca să spun. Altfel n-am cum să-i spun așa, mai elegant. What the fuck? Da, în fine. Și acum hai ca să îl punem, zic. Ia. Nu merge, așa că îl lăsăm așa mai simplu. De ce nu? Și acum o să vă arăt cea mai frumoasă mașina mea. Ar fi cea mai frumoasă mașină ever. Ca să zic așa și na. Haideți să vă arăt, zic. Asta este blindată. Uitați, e de poliție. 4x4. Acum haideți ca să intrăm aici. Vă arăt repede. După aia facem un review la X6. Se pică, am uitat să-i pun ceva la ea. Așa. Ia uitați-o, fraților. Cea mai mișto mașina mea. Asta este. Aceasta și cu X6-le ăla. Cele mai mișto, ca să le zic așa. Haideți repede ca să le facem un review la X6. Că nu mai pot de răbdare. De-abia așa să văd cum merge. Bun, haideți să vedem. Nu-i dăm pe player, dăm așa pe ăsta și dăm. După cum puteți vedea, s-a băgat nou update pe car parking. Este un update foarte, foarte mișto. La modul cel mai serios. Deci nu vine numai... Stai ca să dau volumul blanc, așa. Ia uitați un pic și pe să bagă, bă, fraților, ia uite. Ia uitați un pic. Ce fel merge, wow. Foarte frumos merge X6-ul acesta. Uitați, mai este un X6. Și mă bucur foarte mult că l-am tunat foarte șmecher. Dacă vreți să vă arăt cu tirul cum se agață remorca aceasta, da, să auziți bine, să o agățăm după tirul.
lăsați un like, un share, un comentariu, să vă abonați la canalul meu și na, ce pot să vă zic? Hai să facem un drift repejur așa, ca de încheiere. Haideți să începem să facem drift. Ia uitați-vă, fraților. Ia uitați ce se învârte. Mă uitați-vă un pic. Wow. Bine, eu sunt uimit de ce am făcut eu. Cum ar fi că l-am tunat, nu că am X6-le astea. Tunat de mine. Efectiv. Uitați-vă un pic. Ce frumos face drifturile. Ia uitați ce fel pleacă. 100 avem deja. Facem aici o românească. Vedeți? Cum l-am accelerat un pic. Gata. S-a accelerat el. Cum l-a accelerat un pic pe drift mode, nu mai aveți niciun control deasupra lui. Uitați-vă. Ia uitați-vă. Uitați-vă un pic ce fel face. Face ca toate alea. Stai mă un pic. Are răbdare, nu te grăbești așa. Haideți să vă arăt cum merge pe 4x4. Ia uitați-vă. Ce fel se bagă. Și o să facem și cu... să vă spun eu așa... cu... conturi. O să dau conturi gratis de car parking. Cine are car parking și nu are contul mare, să-mi scrie în secțiune de comentarii ca să vă dau niște conturi foarte, foarte mari și foarte șmechere. Cum ar fi mașini cromatice, mașini tunate, să fugă foarte tare. Am niște conturi foarte, foarte șmechere. Și dacă vreți să vă dau conturile mele, lăsați un like și un share. Și distribuiți să vadă și prietenii voștri. Și na, dacă este și mai vreți episoade de genul, nu uitați să vă abonați. Și na, noi desigur ne vedem data viitoare. Pa, pa!